Bună, prieteni! Astăzi am ales ametistul, Jasper și cristalul roz. Și din arcana majoră o să extrag 3 cărți pentru fiecare gemstone, fiecare piatră. Deci pentru ametist, pentru Jasper și pentru cuarțul roz. Și acum clarificări. Pentru ametist sau numărul 1, cum vreți voi să alegeți, să vă alegeți. Pentru coloana numărul 2, rândul numărul 2, pentru Jasper, și asta o să o grăbiți să vină. Ok, și acum pentru cristalul roz, sau rândul numărul 3, sau coloana numărul 3, cum vreți să-i ziceți, să o luați. 1, 2, 3. Pentru ametist, ok. Pentru ametist, mesajul este să vă treziți. Da, râd pentru că nu, au fost cele 2 eclipse plus portalul 11-11 și tot zice că, tot zic astrologic că schimbare, transformare, prezic, pardon, mă scuzați. Însă mesajul e că să vă uitați la lucruri din altă perspectivă. Deocamdată să stați să vă gândiți ce anume vreți să schimbați, să transformați. Cel mai important e să fii tu însuți. Deci nu fără copii, paste din alt, deci cum vrea grupul sau cum vreau neamurile sau cum vrea partenerii. Să fiți voi însuși. Da, a ieșit cam aceeași carte. Deci, primiți o veste noutăți, e un nou început, e o trezire spirituală, o trezire, parcă ați dormit până acum, sau ați stagnat, ați staționat. Acum, da, se întâmplă schimbarea, transformarea pe care voi ați decis-o să o faceți. Și următoarea carte arată că plecați din trecut, de la ori schimbați jobul, relația, casa, vă mutați în altă locație. Da, că plecați, faceți schimbarea pentru că ați fost fericit, sau mă rog, pe vremuri, sau pe vremuri, mai de mult. Acum câțiva ani tot o mor bine în familie și ați avut de toate. Deci au ajuns, cum îi zice, au ajuns la un moment de stagnare și trebuie să faceți o schimbare, transformare. Trebuie. E treaba voastră, nu trebuie. Nu-i musai. Ar fi bine, asta e mesajul de la univers, că ar fi bine să faceți schimbarea, transformarea. Care vreți, bineînțeles. Și
încă jonglați, nu știți unde să mergeți, ce să faceți, sunteți pe drum, ce fain să ăștia doi copii în căruță, cu doi căluți mici, fain mesajul, faină pictura. Deci sunteți amândoi pe drum. Plecați, faceți schimbarea, transformarea. Ok, pentru numărul 2, pentru Jasper, pentru mine împăratul, the Emperor, mesaje de la univers veți primi în vis, prin simboluri, pentru mine asta e asta, însemnătatea, mă rog. Fiecare care citește tarotul, citește cum crede, cum vrea și cum îi vine. Ce înțeleg eu prin mesajul ăsta e că voi primiți mesaje de la Dumnezeu, de la univers. E chestia să le ascultați, să le băgați în seamă, asta vă ghidează. Ascultați-vă intuiția. Să încercați să vă conduceți voi viața, nu lăsați pe alții să vă conducă viața, că e viața voastră. Da, mesaj de victorie, o ofertă veți primi și aici nu vine să cred, aici e numărul 4 și ăsta e numărul 4. Deci, ce coincidență? Nu cred că e coincidență. Nu este coincidență. Și două seturi de cărți foarte diferite. A rămas fără cuvinte și așa nu prea avea. Ok. Aici a ieșit împărăteasa. Împărăteasa e foarte intuitivă, face conexia cu universul, intuiția foarte mare, ține multe secrete, află multe. Și aici iar a ieșit The Emperor. Deci, chestia, să fiți atenți la mesajele care le primiți, care vă ghidează. Folosiți-vă intuiția, bazați-vă pe intuiția voastră. La cristalul de gemstone, piatra roz, quartz, piatra iubirii, zice balanță, să aveți balanță. Aveți nevoie de balanță și de să fiți moderat. Să cooperați și să așteptați pentru momentul potrivit în a lua decizii. Ok, clarificare. Of. Tot a ieșit, cum zice, pădos. Sunteți cam obosiți, ați munciți greu, vă las totul pe umerii voștri, mai împărțiți și la alții, mai dați și la alții. O ofertă de iubire, de împlinire, dar e chestia că o așteptați sau e chestia că nu credeți că va veni, deci nu e 100% că o primiți perfect. Poate ori nu credeți că va veni, ori încă nu realizați că ați primit-o.
o ofertă de job, de bani, dar noi, dacă era cu fata asta, erați sigur 100% că o primiți, dar aici vă îndoiți. Deci numai îndoială, atât de spădos. Aici este că e cazul să faceți schimbarea, să plecați la drum, să faceți mutare, schimbare, transformare. Bun. Câte un mesaj din cărțile astea frumoase. Pentru ametist. La ametist zice să călătoriți, exact și aceeași mesaj ca și din decul ăsta, cu copiii ăștia doi care sunt pe trăsură. Deci la ametist este că primiți o veste de călătorie. Poate fi că viața voastră se va schimba în pozitiv. Și travel, călătorie. Deci, aici iar arată călătorie. Deci, 3 mesaje de călătorie. Cine v-ați ales ametistul, înseamnă că plecați ori în vacanță, ori vă mutați, ori ceva. Pentru Jasper, zice să fiți mai stăpâni pe voi, să credeți în voi și să ziceți da, yes, numai dacă într-adevăr vreți, nu că din politețe sau că e musai, că e nevoie. Și pentru piatra roz, cristalul roz, se pare că la cristalul roz vă place vara. Mesajul e că aveți, cum zice, mai multe dorințe și pentru voi dorința cea mai mare se va împlini în vară, la vară. Pentru cei din emisfera nordică, că pentru cei din emisfera sudică e vară. Ok, acum să vedem un mesaj de iubire, de romanță, pardon. Pentru ametist, pentru Jasper și pentru cristalul roz. Pentru ametist, zice să fiți prezenți în mesajul lui, să fiți prezenți. Să vă trăiți viața acum, în prezent. Și numai așa, să visați la viitor. Aici toate planetele. Aproape toate. Mesajul mai zice că dacă îți pui intenția să împlinească ceva, se va împlini. Ok, pentru Jasper, să demonstrezi iubire. Mesajul e să găsești ce e important pentru cei care iubiți și să acționați, să le oferiți ceea ce le place, ceea ce iubesc. Și pentru cristalul roz, iubirea e peste tot. Nici nu se putea mai bine la cristalul roz. Iubirea e peste tot, tot timpul. Numai
e chestia că să realizezi că asta e într-adevăr iubire și că e peste tot. Faine mesaje. Să vă iubiți!